vă vom spune pe scurt povestea marelui Constantin Brâncuș, cel care a refuzat să rămână în umbra unui mare maestru și a ales să-și urmeze propria cale. Un tânăr artist român, plin de vise și curaj, pășește în Marele Paris de la începutul secolului 20. Îi plăcea să transforme pietrele în păsări, coloane și forme care păreau că ating cerul. Într-o zi, Constantin ajunge la atelierul celui mai celebru sculptor din lume, domnul Rodin. Atelierul era uriaș, cu sculpturi enorme, ferestre înalte și lumina soarelui care se juca printre praful fin din aer. Costică privea cu ochi mari toate lucrările impresionante. Ce loc minunat, gândi el. Dar pe măsură ce lucra alături de domnul Rodin, simțea că umbra lui era mult prea mare. Fiecare sculptură, fiecare atingere a daltei părea să spună: asta e lumea mea. Atunci Constantin se opri, inspiră adânc și spuse cu glas hotărât: la umbra marilor copaci nu crește nimic. Aceasta a fost una dintre cele mai curajoase decizii din istoria artelor. Un tânăr necunoscut a decis să-și urmeze propriul drum și astfel a rupt tiparele sculpturii moderne. De atunci Constantin a început să creeze lucrări care vorbeau despre esență, despre formă, despre sufletul lucrurilor.